Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Știți de ce Rusia lui Putin nu o să atace niciodată militar România? Ia hai să vedem noi de ce nu o să atace Rusia lui Putin niciodată militar România. Два кандидата. И, допустим, Один кандидат не понравился властям. Решили пересчитать голоса. Ну, я не про это, но это часто, да, вот. Нет, почему? Это в Румынии происходит. Ironie. Deci de asta nu o să atace, pentru că suntem în acest fel. Știați că România construiește cea mai mare bază NATO la Cogălnicianu în colaborare cu niște oameni ai Rusiei? Hai să vedem despre ce e vorba. Este o investigație a celor de la curs de guvernare. Punerea intempestivă sub control judiciar a generalului locotenent Cătălin Ștefăniță Zisu, comandamentului logistic întrunit al armatei române, acuzat de abuz în serviciu legat de lucrări fictive la cimitirul militar Ghencea, deschide ușa către bizareriile care se petrec în lucrările prestate pentru armată. Bizareria cea mai mare însă, din altă parte, vine din zona Serviciului de Securitate al Armatei, DGIA, o breșă de securitate în sistemul militar românesc și aliat, care ne arată și relațiile din sectorul militar al României cu adversarul Rusia, ca să ne explicăm puțin, și cu generalii și cu toți ofițerii rezerviștii militari care au participat alături de acest Georgescu, de Călin Georgescu, la, nu-i așa, o viitoare conducere prorusă în România. Bun. Și care poate fi și o explicație a virajului și simpatiilor pentru Kremlin ale acelei părți din establishmentul românesc responsabil cu ascensiunea lui Călin Georgescu, cel care s-a declarat un adversar al NATO, al Uniunii Europene și al relațiilor transatlantice ale României în avantajul regimului Putin. Asta pentru că licitația de construire a bazei NATO de la Cogălnicianu, după planurile sale nu așa secrete, a fost câștigată de un consorțiu având în componență o companie rusească și o companie rusească a unui apropiat al lui Vladimir Putin și a primit aviz favorabil de la Serviciul Secret al Armatei. Hai să vedem despre ce companie este vorba. În urmă cu aproape 6 ani, Ministerul Apărării Naționale va anunța că realizează o modernă și mare bază militară a Alianței de Nord în jurul aeroportului din comuna Cogălnicianu, Mihail Cogălnicianu, județul Constanța. Investițiile totale se ridicau la peste 12 miliarde de lei, conform unui proiect aprobat de Guvernul României de la finalul anului 2019, deci aproape 2,4 miliarde de euro. Peste 2 ani, Ministerul Apărării și prin statul major al apărării începea licitația pentru construcția primelor clădiri care urma să adăpostească peste 10.000 de soldați ai NATO, dar și familiile acestora. Era un contract clasificat, așa cum reiese din denumirea sa, servicii de proiectare și lucrări de execuție pentru un contract clasificat secret de serviciu pentru realizarea infrastructurii bazei 57 aeriene Mihail Cogălnicianu. Contractul a primit avizul de securitate, adică e ok, ca firma rușilor să construiască baza NATO. În 2022, la 2 luni după invazia Rusiei în Ucraina, Ministerul Apărării definitiva licitația prin acordarea contractului unei asocieri din care face parte printr-o companie ca acționar minoritar și Oleg Deripasca, un oligarh rus apropiat de Vladimir Putin. De-aia râdea Putin, pentru că el știa că noi avem aici cozi de topor rusești în armata română, în acest serviciu secret al armatei și iată, nu știu dacă americanii vor mai aghesa la acest lucru, să vină într-o astfel de bază la care probabil toate
schițele și toate lucrurile secrete care s-au făcut acolo. Ăștia probabil știu și ce grosime are planșeul de beton, știu unde i-am plasat, știu toate cotloanele, pentru că toate schițele au fost în mâna lor, nu? Practic, din 29 aprilie 2022, statul major al armatei semna contractul de 1,4 miliarde de lei fără TVA pentru o primă fază a realizării bazei NATO cu asociere de la firmele Aduro, Strabag, Bogart. Strabag SRL este o subsidiară a companiei austriece Strabag AG, unde oligarhul rus apropiat de Putin, Oleg Deripaska, deținea din 2017 peste un sfert din companie. Oleg Deripaska este unul dintre oligarhii ruși cu cele mai multe relații la Kremlin. El se află din 2018 sub sancțiuni pentru sancțiuni ale Statelor Unite ale Americii pentru implicarea ilegală în alegerile americane și pentru suspiciuni penale, cum ar fi răpiri și șantaj. Pe 8 aprilie 2022, Uniunea Europeană l-a adăugat pe Deripaska pe lista sa de sancțiuni, înghețându-i activele și punându-i o interdicție de călătorie în toate statele membre în urma invaziei rusești din Ucraina. Țări importante, printre care Statele Unite ale Americii, dar și reprezentanții ai Comisiei Europene, au transmis oficialilor români, în special Ministerului Apărării Naționale, atenționări repetate începând cu 2021 referitoare la o breșă de securitate la acest proiect de investiții. Aceste atenționări au fost relatate pentru curs de guvernare de surse inclusiv în ultima săptămână. Deci oamenii au fost avertizați și au făcut așa cum au vrut ei în continuare. Nimeni nu i-a deranjat în ultimii 2-3 ani. Și aici vedem contractul de la baza NATO cu Gălnicianu, cum au primit rușii de la România vizul de securitate pentru a construi baza NATO, opoziția aliaților NATO, semnalele trimise pe toate canalele, inclusiv ambasade, NATO latră, URSS-ul trece, seninătatea autorităților din România, care nu văd nicio problemă. Și nu o să ne lungim pe acest subiect foarte mult și o să vă las link-ul în comentarii. Aici este contractul. Cum s-au prefăcut rușii că pleacă din contractul pentru baza NATO de la Cogălnicianu. Breșa de securitate tratată cu foarte multă seninătate. Reacțiile aliaților și tăcerea României. Adrian Zuckerman, o să mai spun că a sesizat și a tras atenția în mai multe rânduri de această breșă de securitate, însă niciunul dintre autorități, pe vremea lui Iohannis, nu-i așa, care în perioada aceea se plimba foarte liniștit în tot felul de curse cu jetul prin întreaga lume, curse care au costat 23 de milioane de euro până la urmă, deci cu asta se ocupa președintele, în loc să se ocupe de acest contract. NATO decreta Rusia ca principală amenințare la adresa vecinilor și a Europei. Bun, o să vă las link-ul în comentarii pentru că este un articol foarte, foarte interesant. Acum vreau să ne destindem puțin pentru că este luni, cum se spune, nici arba nu crește, nu? Da, ia să vedem ce zice un lucru foarte interesant pe care Teodor Paleologul spune despre Donald Trump. El e unic în istoria Statelor Unite. Nu mai există un asemenea marțafoi în toată istoria Statelor Unite. Adică te uiți la președinții Statelor Unite, erau oameni cu o anumită educație, cu o anumită prestanță. Eu vreau să explic ce este un marțafoi. Că nu e un mitocan, un mărlan, dar un mitocan foarte flamboiant. Marțafoiul e flamboiant, cum îl vedem pe Trump, da? E mereu flamboiant, mereu, spune câte... Flamboiant înseamnă înflăcărat, sclipitor, ca să te înțelegem. Ceva scandalos, adică ne ține în priză cu toate grobianismele lui. Problema este că Trump este o rușine pentru Statele Unite în fața gangsterului de Putin,
politica lui Trump este să-și dea pantalonii jos și să execute ce zice Putin. Da? Se comportă efectiv ca un lacheu al lui Putin. Drăguț, nu?